Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Scuzați-mă, dar mi-a apărut și mie o reclamă aici. Ok, mi-am pus poza aici. Astăzi ne jucăm PXD, da, iară. Pentru că acest canal este special pentru PXD. Deci, hai să vedem ce facem. Am postat ieri un video, dar nu mi-a ieșit. Se vedea foarte urât, se vede mic. Și nu mă auzeam deloc în celălalt video. M-am săturat de reclamele astea. M-am săturat. Hai că am revenit, băieți și fete. Nu știu dacă am făcut turul camerei, dar o fac acum. Pentru că nu m-am auzit deloc. Gen, stați să vă fac o probă. Deci, uitați cum se aude acum și uitați cum se aude acum. Deci, mai bine fără sunet, bine, un pic. Na, mai bine deloc. Sau las așa, mă. Ok, hai să ne îmbrăcăm în... Nu, asta mă dau eu sărac pe joc, dar oricum sunt sărac pe joc, deci da. Ok, aici sunt două paturi, 1, 2, ok. Aici stai frumos în pat, te uiți la televizor, te uiți la Netflix, așa. Aici avem un dulap, aici avem, nu mai știu cum se cheamă, dar este un pat pentru animale, pisici, depinde ce animal aveți. Ok, aici este o canapea, cred, da, este o canapea, nici eu nu mai știu ce am pus. Aici este o masă. Scaunul acesta l-am primit free. L-am primit de Halloween și masa asta am primit-o free și m-am gândit să o pun aici în cameră. Așa. Aici sunt două covoruri. Covoruri? Da, așa se spune. Aici este tot o masă și aici este, nu știu ce asta, dar e decorativă. E decorativă. Așa, aici sunt două, nu știu ce sunt astea, dar sunt șmechere. Aici am un dulap, aici am canapea, aici mini canapele, stai pe ele frumos, așa. Aici este, scrieți în comentarii. Ok, aici este frigiderul în care este înghețată. Scuzați-mă. Ok, sunt cam trist, dar na. Așa, hai să mâncăm. Ce bun. Ok, aici este robinetul, aici este cuptorul, un microunde. Așa, aici este aragazul. Aragaz cu butelie. Cred că e aragaz cu butelie. Nu e aragaz, nu cu butelie, din ăla electric. Așa. Aici sunt două mese, mâncăm în familie, dar eu n-am familie, dar pe jocul ăsta n-am. Sper să bagi un atât. Ok, aici stau eu și fac căcuță. Este WC-ul. Aici este dușul. Faci baie. Aici este unde face pisica mea baie. Ok, hai să-i dăm de mâncare. Și aici este robinetul. Ok? Și cam atât. Un covor și un covor. Și cam atât. Așa, da. Asta este casa mea. Hai să dansăm. Ok, nu. Îmi place mai mult skin-ul ăsta. Asta, uitați, ăsta nu prea îmi place. Ăsta nu îmi place. Bine. Și ăsta e șmecher care are aripile astea. Și stai. Ok, nu știu dacă s-a auzit, dar a intrat mama. Mamă, cât de jenant. Holy shit. Ok, let's go. Și cam atât. Asta este turul camerei. Turul camerei.
texturul camerei. Ok. Și acum hai să vă arăt skin-ul. Ok. Am zâmbetul acesta, am culoarea aceasta, am părul ăsta cu semnul din China, mi se pare, sau... Da, din China, mi se pare. Și părul este vopsit auriu. Holy shit, deci că sunt pink. Na, e mai șmecher așa, nu vreau să fiu chel în cap. Așa, am skin-ul ăsta de schelet. Skin-ul ăsta, halneaua asta, ce pe mine. Ok, uite, că îmi face ok, chiar ok. Așa, am, mamă, bă, chiar nu știu să vorbesc, mă. Bă, cum se spunea în română, mă? Am uitat. Gucci, așa, mă, am Gucci, am ghiozdanul ăsta. Și... da, căștile. Am masca asta, nu știu dacă o să fie până la capăt masca asta, pentru că nu e mai șmecher masca asta. Nu știu dacă măștile astea o să fie până la capăt, când o să se termine COVID-ul. Poate o să dispară atunci, adică în joc. Nu vreau să dispară, că e mai șmecher cu măști. Am papuci ăștia, dar sincer îmi plac și ăștia, dar na, ăștia, da, mai mulți bani pe mănușile astea cu schelet. O, da, sunt frumoase astea, chiar șmechere, dar nu, mi le țin pe astea momentan. Și cam atât. O, mamă, cât de băus. Na, sau? Lasă, că e ok. Uitați câți bănuți am. O să-mi strâng bănuții aceștia pentru căsuță. O căsuță. Uitați. Uitați asta. Dar în momentan nu prea am buget să mi-o cumpăr, dar strângem și ne luăm căsuța. Mamă, asta ce casă are, mă. Topogan, mamă, da, mică. O să-i dau un like, îmi place. Cred că am muncit foarte mult să aibă casa asta. Wow, ce frumos e asta. Frumos, auzi. Scuzați-mă dacă mai mă bâlbâi și eu, că de la țară, glumeam. De la oraș. Ok. Mamă, ce frumos e peste la uriu asta. Șmecher. Hai să... Am uitat ce vreau să fac. Da, să venim în oraș. Ce gagică frumoasă. Pisicuța noastră vrea să o mângâiem. Nafă, hai să te mângâi. Mamă, mai am leac și fac level 5 la pisică. Nu știu ce se întâmplă dacă fac level 5, că pe vremea mea, se spune așa, că nu sunt așa de bătrân, dar pe vremea mea nici nu erau animale. Hai să vindem niște pizza. Tu n-ați auzit nimic. Pizza. Hai să vindem niște pizza. Pizza. Ok. Din câte vedeți, este un timer aici sus. Și trebuie să-l facem. Dar nu trebuie să-l facem. Dacă se termină, cred că știți cu toții, nu mai ne dă bani. Deci lucrezi degeaba, cred că. Dacă se termină timerul ăsta, ai lucrat degeaba. Și astea două pizze trebuie să le vindem. Ok, let's go. Eu nu mă consider un youtuber, dar mai postez pe canal. Nu știu, îmi place să postez. Pizza. Să mor. Am zis că e pe casa asta. What? Și eu cum aș putea să ajung acolo? Din câte vedeți aia și aia. Chestiile alea aurii. Ok, lasă. Bine, aici
într-un fel e mai greu, pentru că trebuie să iei de aici din copaci, trebuie să iei pe... Nu, da, pepeni. Trebuie să iei piepeni, harbuz, cum se spun la mine la țară, harbuz. Stați să vă arăt. Pentru cei care nu știu jocul, vă arăt. Ok. Bă, da. Ok. Mi-era lene să mă urc până sus pe scară. Uitați, pepeni, hărbuși, mere și ananași. Ce cu grafica asta, mă? Ok. Of, băieți, ce să mai facem noi cu jocul ăsta minunat? Ok. Cine vrea să mă caute pe jocul ăsta? Ca și pisică, știu cât se sun, dar nu am chef. Să ajung până acasă. Ok. Hai să intrăm un pic pe Instagram. Bă, ce gagică are era, mă. Vreau și o gagică așa, mă. Asta e ca în gagici. Uite, am gagica asta, care am stat cu ea doar o zi. Ok. Aici o poză frumoasă. Am prietenul ăsta, prietenul meu. Asta e celălalt prieten. Încă o gagică, normal, că am gagici multe pe jocul ăsta. Și cam atât. Da. Mi-a apărut o reclamă. Revin. Hai că am revenit, băieți și fete. Ok. Și... nu știu ce să mai fac. Cred că o să opresc filmarea acelea. Cui e dor de școală? Mie nu. Mai vreau vacanță câteva luni. Să spun așa, dacă s-ar putea. Mă fac director. Cred că ăsta e directorul sau secretorul. Secretară, directorul, tot așa. Mă fac parcurs pe bănci. Pe măși. What the fuck? Bă, băieți și fete. Bă, dacă mai mă ca acum. Vedeți cum mă bâlbăi. Cred că toți ăștia care s-au apucat de YouTube, cred că toți se bâlbâiau. Nu că habar n-am să vorbesc, dar mă bâlbâi. Eu nu vorbesc de singur prin casă, de nebun acum. Bine, chiar vorbesc de nebun acum. Vorbesc pentru vorba aceea. Stai, dacă vorbesc de nebun acum, Rafael vorbește de nebun? Nu. Ok. Și cred că oprim filmarea aici, Chișa, pentru că nu prea mai îmi permite această aplicație să filmez, dar mai filmez până 15, dacă se poate. Ok. Și ce să mai facem noi? Ok, stați un pic că revin. Stați un pic. Hai că am revenit, băieți și fete. Vreau să mă duc aici să fac niște bănuțe aici. Puteți să dați double, să săriți de aia. Ok. Așa, și papioneniu. Băieți și fete. Băi, care mai se joacă, mă, Roblox? Mă, Robloxianu. Care se joacă, mă, Roblox? Mie nu-mi place Roblox deloc. Să-mi scrieți în comentarii cui îi place Roblox-ul. Bă, da, nu știu, ieri sau alaltă ieri, din greșeală mi-am pus video pe YouTube Kids. Deci nu o să mai fac greșeala asta niciodată. Ok. Așa. Și mai fac astea și închid videoul. Yeee! Ok. Și cam atât este cu acest video. Ne vedem mâine. Și pa, pa!